ce asta? Nu e! Nu iau și asta de aici și de jos! Nu iau, moarca domnului! Și voi ce vă uitați așa, a? Lucruri mari.
mare, Caterino, pe care tu nu le știi. Nu-i nimic. Vorbim noi la salariu. Vorbim. Și discutăm și împărțim ce avem de împărțit. Și te dau în apa. Dar de ce? Nu pune întrebări. Că niciunul din guvern nu ne întreabă. O duce sau nu o duce. Auzi tu, eu mă duc acasă. Mă trăcu să închizi toate ușile cu zăbor, cât te-am minoroșit. Ce-am minoroșit, bă, auzi? Te fac la hamburger, la pizza, la ce-o fi, ce vând la logos, la New York, la ta. Nu-i nimic. Pe Caterino, dragă, nu-i nimic. Vorbim noi la Dallas. Nu-i nimic. Hai bine plec și eu, că și așa asta la lumină. Mă numesc ofițer de poliție, plutonier major Colombo.
revenim. Uite, soția dumitale e maturată fără evenimente făcute de masa. Da, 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 da. Eu vă dau o amendă scută, o pot să vă fac și gata. Da, domne, dacă dumneata, oba, consideri că eu beau mai mult ca tine, s-a dat din ce vrei dumneata. Ce proces verbal. Pui, stai, data. Ce dată suntem azi? Nu știu. Trebuie să o fac cu ianuarie. Eu cred că-n 5 de la... Da, scriu așa. 4 pe 5 ianuarie. Anul curent. Care curent, bă? 1997. Ofițerul constatator Colombo a constatat că... Ce? Semnatul. Spune. Cum te numești tu? Ah, eu. Mă numesc... Cui mă deci? Doamne, vezi că ești polițant, ce mama? Mă rog frumos, doamne, că vă iau la post și vă dau amenda. Ce tată bun. Eu mă numesc Stelian Dumitru. Deci, subtenatul Stelian Dumitru. Da. Fiul lui. Pe da. Tatăl lui tale, cum îl cheamă? Cum, pe tata? Da. Pe tata, da. Nu-l mai cheamă că l-a chemat. Dumnezeu să le... Da. Ești tu acasă, da. Înjurând
toată ruda de neam. Da. Fapta e prevăzută în articolul 2. Deci mi-ai explicat că am capul greu. Legea 4 de 1995. Da. Contravenitul. Cine era? Tu. Eu. Trebuie să plătească la postul de poliție din localitate. Da. Suma de 2500 de mărci. Mă, bă, ce frumos eu pot să fie acasă, în tămbălă. Până în data de 7 martie. Bine, te duc. Vă parte, te aduc. Ce declar, matale? Cine eu? Da. Doamnă, vă rog frumos că vă iau la post și vă dau amendă. Ce omor, bă! Vă rog frumos! De sinul ce iudezi, bă! Ce declar, matale? Eu declar că nu mai bat și nu mai jur că nevastă mi-am bat la postul de poliție. Doamnă! Da! Dar eu, când am venit aici, vă bătea nevasta, nu știu noastră bătea cu ea. Hai să-i băga în chestii familiale, hai termin-o! Ce declar, matale? Ce să mai declar? Să ne adă. Ce unde ești? Aici. Eu nu știu ce să schimb. Pune ghete. Nu pun că e a meu. Pune domnul odată că trau una după cap acum. Tableta mea nu s-a mers cu a ta. Asta am scuipeții prea. Elian Danieli. Eu, pare bine de cunoștință. Da? Și acum, doamnă, vă rog frumos să luați acasă. Poate că nu acasă. Mai au nevoie de un tată. Nu acasă. Vă rog frumos, domnule. Nu mă duc. Nu mă duc. Vă rog, ce nu vă faci? Te rog frumos să nu dai. Te rog frumos să nu dai. Doamnelor și domnilor, mă numesc Ana de Dârlova și sunt directoarea Școlii Generale din satul Dârlova. Iar pentru a pune pe picioare școala noastră din satul Dârlova, ne-am asociat cu domnul Otto van Giute. Avem și un asociat englez, este vorba de domnul Roland Steve și, cum i-a mai spus măsa, de Londra. Ciao! Iar al treilea asociat și ultimul este domnul István Árpád. Deci, mai întâi să lăsăm să facă cunoștință, căci nu au apucat să se cunoască. Începe tu, neamțule. Ce? Ich? Ah, ja, bitte nicht. Mein Name ist Otto van Giute. Aha. Otto. Ja, gut. Okay. And Roland Steve de Londra. What's your name? Wie ist dein Name? What's your name, Olaute? Wie ist dein Name? Ja. Yeah. István Árpád. Was? Tot așa, István Árpád. Ja, bitte nicht. Why is Kevin the Fool? După această scurtă prezentare dintre cei trei reprezentanți, să fac și eu cunoștință cu ei. Pe mine mă cheamă Ana de Dârlova. Ioi, Ana! I like it! Move it! Ana! Ighe, man! Deci, cum vreți să puneți pe picioare școala noastră? Veți aduce ajutoare? Cum o să faceți? Ja, wir werden Hilfe bringen mit internationalen Lastern. Îmi place cum spui. Mă dai de-n gura proastă.
Spiegel en de auto, beautiful. Igen, ember magyar. Ja, und die Schule muss neu gestrichen werden und auch arrangiert.